Laurențiu și mama Daniela poartă ochelari, iar cu o recomandare despre noile tipuri de lentile vine medicul oftalmolog al companiei Optiplaza. Ce v-aș propune eu ca lentile de contact? Deoarece suntem la vârsta dată, ne trebuie numai decât un strat de protecție la calculator. Obligatoriu o lentilă cu protecție la calculator. V-aș recomanda cea mai bună lentilă, este lentila Blue Block, lentila care blochează lumina albastră de calculator. Ceea ce vă dă prioritatea ca să odihniți ochii și să nu-i obosiți atât de tare la calculator. Este o lentilă care poate fi testată foarte ușor. Aici avem o lentilă Blue Block și una AR. Aș combina o lentilă Blue Block cu protecție la calculator cu o lentilă foto, că vine vara, cu soare și ochiul trebuie să fie protejat de raze ultraviolete. O lentilă foto este o lentilă care în încăpere va arăta de tipul dat, dar la soare va deveni de culoarea dată. La finalul consultației, Laurențiu a primit și un cadou generos din partea magazinului Optiplaza.